De analize complexe, o să ne proiectăm direct în martie 2026 ca să înțelegem cum ar putea izbucni un asemenea conflict și, mai ales, care ar fi consecințele lui absolut devastatoare. Bun, să ne imaginăm. E martie 2026, iar Orientul Mijlociu este practic în flăcări. Un război deschis a început oficial pe 28 februarie și aruncă Iranul împotriva unei coaliții puternice formată din Statele Unite și Israel. Miza este uriașă, iar situația, se deteriorează de la o oră la alta. Ca să înțelegem tot acest haos, uite care-i planul de bătaie pentru azi. Mai întâi, vedem cum a izbucnit totul. Apoi, analizăm lovitura de decapitare. Explorăm răspunsul Iranului, ne uităm în interiorul regimului cum se luptă să supraviețuiască și, la final, vedem undele de șoc care se propagă în toată lumea. Ok, haideți să începem cu începutul. Cum s-a ajuns aici? Cum s-a transformat o criză care mocnea de ani de zile într-un război în toată regula? Totul se mișcă incredibil de repede. După cum vedem aici, totul pornește pe 28 februarie cu eliminarea liderului suprem al Iranului. Ăsta e detonatorul. Doar 2 zile mai târziu, pe 2 martie, Hezbollah intră în luptă și până pe 5 martie suntem deja într-un război total cu bombardamente continue de ambele părți. Acum haideți să ne concentrăm pe strategia coaliției SUA-Israel. Obiectivul lor principal nu a fost o invazie clasică cu bocanci pe teren, ci ceva mult mai direct, poate chiar mai brutal: decapitarea regimului iranian, direct de la vârf. Ideea de bază, deci, este schimbarea regimului fără a te împotmoli într-o invazie terestră costisitoare, o lecție probabil învățată dureros în Irak și Afganistan. Metoda, simplă și complexă în același timp. Distrugerea capacităților militare și nucleare printr-o campanie aeriană și navală copleșitoare. Americanii au numit-o operațiunea Epic Fury, iar israelienii Roaring Lion. Și aici vedem cât de amplă a fost de fapt campania asta aeriană. Nu vorbim de câteva ținte izolate, vorbim de o lovitură menită să paralizeze complet coloana vertebrală a regimului. Au fost vizate bazele gărzilor revoluționare, arsenalul imens de rachete balistice, din care sursele spun că vreo 300 au fost distruse, instalațiile nucleare cheie ca Natanz, flota, dar și ceva absolut crucial: sistemele de apărare antiaeriană S-300 și S-400. Fără ele, practic, ești orb în fața avioanelor inamice. Desigur, un astfel de atac are un cost uman imediat și uriaș. Sursele indică între 1000 și 1500 de morți în Iran doar în prima săptămână, un număr care, din nefericire, include și foarte mulți civili prinși la mijloc. Dar să nu credeți că Iranul stă și încasează. Nici vorbă. Chiar și lovit puternic, regimul luptă cu disperare pentru supraviețuire și ripostează cu absolut tot ce i-a mai rămas. Haideți să vedem exact cum arată răspunsul ăsta. Riposta iraniană lovește în toate direcțiile. În primul rând, un baraj masiv de sute de rachete balistice și drone este lansat direct spre Israel. Simultan, bazele americane din tot Golful, Kuwait, Qatar, Bahrain, sunt atacate. Apoi se încearcă sugrumarea comerțului global cu petrol prin blocarea strâmtorii Hormuz. Și, nu în ultimul rând, este activată întreaga rețea de aliați regionali de proxy pentru a extinde conflictul pe cât mai multe fronturi posibile. Și exemplul perfect pentru cum se extinde conflictul ăsta ca un incendiu de vegetație e ce se întâmplă în nord. Hezbollah, cel mai puternic aliat al Iranului, intră imediat în luptă, lansând atacuri asupra Israelului. Răspunsul israelian este la rândul lui imediat și devastator, cu bombardamente intense în tot Libanul. Bilanțul victimelor crește exponențial, transformând Libanul practic într-un al doilea front activ al războiului. Ok, acum haideți să schimbăm puțin perspectiva. Să intrăm practic în interiorul Iranului. Conducerea a fost eliminată, armata e în corzi, dar regimul cumva încă nu s-a prăbușit. Cum reușește să supraviețuiască în mijlocul unui asemenea haos? Tabelul ăsta e, sincer, o radiografie a dezastrului. Conducerea, decapitată. Apărarea antiaeriană, distrusă în proporție de 80-90%, e aproape inexistentă. Arsenalul de rachete balistice, înjumătățit, poate chiar mai mult. Este o situație absolut catastrofală din punct de vedere militar. Și pe lângă pagubele militare, problema fundamentală devine politică. Moartea lui Khamenei și a comandanților de top a lăsat în urmă un vid de putere imens. În momentul ăsta, la Teheran e haos total și o luptă internă absolut brutală pentru a stabili cine preia controlul. Deci, cum supraviețuiești când ești în pragul colapsului? Ei bine, regimul are un fel de manual de criză. Primul pas: se formează rapid un consiliu interimar. Al doilea, puterea e descentralizată, împinsă spre provincii ca să nu paralizeze totul. La nivel intern, orice formă de opoziție este zdrobită fără milă. Iar la nivel public, propaganda merge la turație maximă pentru a menține o aparență de control. E clar,
Un conflict de asemenea magnitudine nu rămâne niciodată local, undele de șoc se resimt instantaneu pe tot globul. Să vedem care sunt consecințele imediate la nivel internațional. Primul și cel mai evident șoc, cel economic. Încercarea Iranului de a bloca strâmtoarea Hormuz, chiar și parțial, combinată cu instabilitatea generală, face ca prețul petrolului pur și simplu să explodeze. Iar asta înseamnă prețuri mai mari la pompă pentru toată lumea și costuri crescute pentru absolut orice produs care trebuie transportat pe glob. Și nu e vorba doar de șocul petrolier. Vedem o criză logistică în toată regula. Rute de transport esențiale sunt blocate. Mii de cetățeni străini sunt evacuați în grabă. Piețele de energie intră în panică totală. Iar tensiunile militare din Golf ajung la un nivel fără precedent, crescând riscul ca și alte țări să fie atrase, vrând nevrând, în acest conflict. Și, dincolo de toate strategiile de economie și de geopolitică, există realitatea umană. O realitate care poate e cel mai bine surprinsă de cuvintele simple a unui locuitor din Teheran. Urăsc asta. Faceți să se termine. Cred că aceste cuvinte surprind perfect disperarea oamenilor de rând prinși într-un conflict pe care nu l-au dorit. Așadar, imaginea de final este una destul de sumbră. Un regim iranian grav avariat, dar care încă se agață de putere cu disperare. O întreagă regiune aflată pe un butoi de pulbere și o economie globală complet destabilizată. Colapsul total încă nu s-a produs, ceea ce lasă deschisă o întrebare critică.